aici? Carum, ce faci mă aici? Ei, mâncare la Ana. Ce faci mă aici? Mâncare. Bine? Eu am crezut că vei să vezi câinele. Ce ai făcut mă? Asta mâncare e bine la mâine, ruclu, tăpărul e bine, Ana. Șeful e Vrei să-i luăm gâtul? Da. Băi, Bine, Carum, mâncare. porc, Porc. vrei să mănânci? Așa. Iepure vrei să mănânci, porumbei vrei să mănânci. Acum vrei să mănânci și câinele, mă? Bine, bine. Mâncare, Ana. Și de ce nu luăm și tu una mai parusală, mă? Mare la Ana. Asta e unul mare, Ana, bine. Vrei mare, îi tăi în gâtul. În gâtul. Ana, mâine ruclu. Fii atent, băiatul meu. Așa. Îți dau găina, nicio problemă, că e, uite, Așa. slavă Domnului. Ina mitla, e mare bine. Da, băiatul meu, nicio problemă. Așa. Cum dragă inimă, nenicule, tu, Așa, tu, eu nu stau de el. Așa, ai. Tu, Așa. țac, Bine, țac, ai țac. țac, țac, așa. Așa, Așa de tip. Cum vrei, pe grătar sau la tigaie? Tigată, asta. La tigaie? Tigată e asta. Ok, tăi în gâtul, Ah. Cu usturoi și cu mămăligă. eu îi tai gâtul, nenicule, băiatul meu, Așa. dar tu jumări, Lasă-o, că eu așa, azi e așa, duminică, bine, așa. vreau să ascult muzică, Așa. vreau să mă relaxez, beau și o berică, tată, eu nu muncesc mama, duminica. hai. Asta, bine, bă. Duminica tu mâncări. Așa, mă mâncai. Haide, mama, Ok, hai. tată, Hai, copii. tapuci și tragi Așa. de ea, Așa. la tigaie nu problem. Bine. Punem tigaia să ulei, hop, hop, Așa. bam, bam. Așa, bang, bang, ai O acasă. mănânci singur Mâncare, toate. mâine ruclu, tăpărul bine. Bine, băiatul, nicio problemă. Gata, s-a făcut. Așa. Deci e, slavă Domnului, e găini, câte Așa, vrei. bine. Porc, nu mai place, Așa. porumbei, ai mâncat, Așa. iepure nu vrei că-l iubești, Așa. câinele ăla că nu se mănâncă, câinele ăla îl iubim, Așa. găina se mănâncă, tată. Bine. La România se mănâncă găină, Așa. dar băiatul meu, Așa. pui mâna și Așa. tragi. Așa. Nepal bine, așa. Așa, deci ești bine. meseriaș. Așa. Bun băiatul meu, gata. Gata, Deci, ok, hai să o gata, luăm, să gata. te în gâtul, Mâine că apuci lucru de treabă, eu stau și ascult muzică, Așa. beau perică. Hai, ieșiți Hai, afară. mă uit la tine, hai. Așa, bine, hai. Hoților. Hai, hai, hai. Hai, Bun, hoților, hai, afară. Hai, hai.